acolo. Mereu, mă? Ai salvat ăștia? A dat șoferul? Hai, dă-o șofer! Aha! Șaf! Roase! Gata? Băi, dar mai te-au luat în altă parte. Băi, ce-s prost, virează-mi pula, am luat de jos, Da-l-o fost, Îi dai ceasă, dracu! La vânt! Băi, te-au luat în altă parte. Băi, Leo. Pauză. Șaf. Uite cum vin raci, ia ți vezi. Cei 3 crai Uite, și-a îndepărtare. la fusa ăștia. Dei, cear, ceac! Face toate! Ah! Ah! Mai puteți, băieți? Dele-ți mă, caraz. Șap. Ele s-mă has, mă, pe mine. Stai, stai. Hai, să-l bat aia.